Dacă doriți să vă împodobiți casa pentru Paști cu obiecte făcute manual, dați o fugă până la Spitalul de Psihiatrie. Copiii cu tulburări emoționale și cu probleme de motricitate au organizat un bazar cu tablouri, coronițe și iepurași. Cu banii strânși vor fi cumpărate materiale atât de necesare secției de copii din cadrul spitalului. O echipă formată din medici, psihologi, ergoterapeuți, specialiști și asistente au lucrat alături de cei peste 20 de copii care sunt pacienți în regim de zi la Spitalul de Psihiatrie. Ce a ieșit din mâinile lor poate fi asemuit cu obiecte realizate de cele mai renumite florării. Micuții au făcut într-un timp relativ scurt suporturi de ouă, iepurași, coronițe pentru uși, suporturi de lumânări, tablouri și ceasuri. Bazarul de Paști va fi deschis mai multe zile, iar obiectele pot fi achiziționate de oricine. Prețurile sunt destul de mici. Cel mai ieftin obiect este 3 lei, iar cel mai scump 13 lei. Secția copii de la Spitalul de Psihiatrie Gheorghe Preda din Sibiu organizează expoziții cu vânzare de două ori pe an, de obicei în preajma sărbătorilor pascale și a celor de Crăciun. Confecționarea de obiecte de tot felul face parte din terapia de vindecare a copiilor cu probleme de motricitate și tulburări educaționale.